Orion FM. Rămâi conectat la știri, muzică și bună dispoziție. 91,7 FM. Cea mai bună muzică. The Hit Radio. Bună după amiaza, vă spun aici în ora 15 și alături de mine este Betty, care ne aduce cinematograful la radio. Dragilor, dacă vreți, puteți să ne și vedeți pe online, orionradio.ro, în secțiunea Studio Live. Betty, am revenit așa după vacanță la bună după amiaza. Și astăzi este ziua internațională a citirii cărților și ziua luptei împotriva amânării sarcinilor. Astăzi, pentru mine, trebuie să recunosc că este o zi în care efectiv îmi venea să le amân pe toate. Vin așa după o petrecere de ieri și nu mai e, adică stăteam și mă gândeam, ia uite frate ce am îmbătrânit. Înainte veneam de la o petrecere, a doua zi nu aveam nicio treabă, adică dormeam după o petrecere respectivă și pe urmă nu mai aveam nicio treabă. Dar acum parcă zici că sunt cu niște pietre grele așa pe la picioare. Bineînțeles că și după pandemia asta în care nu prea am avut unde și cum să mai dansăm, să mai facem sârbe, hore și alte minunății, acum își spune cuvântul da. Distracția de ieri. O ținem așa pe o distracție, să zicem. Sunt curioasă cu ce filme vine Betty în recomandarea ei la cinematograful de la radio. Păi, dacă e ziua internațională a cititului, am băgat numai despre citit și scris. Așa. Avem Poveste fără sfârșit din 1984, a durată de 1 oră și 42 de minute, de gen fantastic și pentru copii. Este povestea unui băiețel de 10 ani care ajunge pe un tărâm al ființelor fantastice de bazm. Tărâmul lor este sortipirii, deoarece adulții nu mai cred în bazme. Băiețelul este singurul care poate salva acest tărâm, redând omenirii bucuria copilăriei și a poveștilor. Premisa cărții și filmului este aceea că niște copii pot salva lumea cu puritatea și inocența vârstei lor. Fantasia ne prezintă o lume în care copiii au dreptul să facă alegeri fără intervenția adulților. Deși filmul este vechi ca și efectele vizuale, nu-ți poți lua ochii de la creaturile acelea ciudate. Apropo de chestia asta, când eram copii ne doream să facem tot felul de chestii și interveneau părinții care spuneam nu, da. Asta nu se poate. Și ne gândeam așa, băi, când o să fiu eu mare și o să pot să fac eu tot ce vreau, da. Și iată că am ajuns mari și ne-am dat seama că tot nu putem să facem ce vrem. Practic niciodată nu poți să faci chiar tot ce vrei. Așa, mai departe, ia să vedem ce film avem. Filmul Mai mult decât ficțiune din 2006, de aproape 2 ore și având ca gen dragoste și film fantastic, ne este prezentată o dimineață de unui agent de fisc, un tip destul de solitar, interpretat de actorul Will Ferrell, cunoscut din filmul Tată în război cu tată de comedie. Începe să audă vocea unei scriitoare ce se chinuie să-și termine romanul, ea neștiind că protagonistul trăiește ghidată de scrisul ei. Din acest moment, viața lui, atent controlată, este dată peste cap, iar atunci când vocea declară că acesta se confruntă cu o moarte iminentă, el realizează că trebuie să afle cine îi scrie povestea să termine schimbarea ei. Dacă am putea să interesant acțiunea, dacă am putea să intervenim, să auzim, vezi că mâine e posibil să nu știu ce. Da. Și să spune te-ai trezit așa obosit și nu sunt obosit, ești obosit. Că vreau eu, că așa vreau să scriu aici. Ce-ai treaba ai tu cu cartea mea? Da. Tu doar joacă rolul acolo. Exact, da. Sau, cum să zic, din contră, știi, tu să nu fii atât de obosit, dar să simți așa că pe măsură ce scrie persoana respectivă, îți scrie viața, ca să zic așa, practic te ia cu oboseală așa și nu stai. Parcă nu eram azi era așa. Da, parcă era ziua fericită mea, nu ești obosită. Sau să fii la polul opus, să fii super trist și așa și dintr-o dată să simți te ia cu bucurie prinăuntru și... Bine, până la urmă e un lucru bun, invers ar fi nasol, să-i fii fericit și apoi într-o dată trist. Cadă, Hai să vedem mai departe. Scriitorul din Chicago din 2017 spune povestea 3 oameni misterios conectați, un scriitor premiat, un scriitor fantomă și un fan devotat. Este o poveste puternică care relatează dragostea, prietenia și trădarea de peste 80 de ani, cu fiecare personaj principal bântuit de o istorie sfâșietoare, cum are impact acest problematic asupra vieților prezente. Un celebru actor
autor nu pare să-și termine următoarea carte. După ce suferă un eveniment traumatic, descoperă o mașină de scris magică care îl transportă la viața sa trecută. Un scenarist talentat, cu un stil unic, se pune la dispoziție pentru a rezolva blocajul scriitorului, tulburător al autorului, dar serviciile sale au un cost care face ca această înțelegere să fie complicată în mai multe moduri. Ultimul trio este un medic veterinar și cititor obsedan care devine un antifan al autorului, a cărui scriere consideră că nu merită atât de mare laudă. Aha. Este foarte drăguț de vizionat. Nu pot să spun mai multe pentru că se leagă foarte bine între ele și aș da cu un spoiler și nu e bine. Aha. Niciodată nu îți doresc un spoiler. Oricum, o să facem așa o recapitulare a titlurilor la sfârșit. Mergem la următorul film. Următorul film este Hoțul de cărți din 2013, ca durată de 2 ore și 11 minute. În 1938, tot tânăr orfan ajunge la casa noilor ei părinți adoptivi. Când un amabil pictor de casă află că fata nu poate citi, îl învață pe copil minunile limbii scrise. Fata devine iubitor de cărți, salvând chiar și una dintr-un foc nazist. Deși noua familia ei abia se răstoarnă, situația lor devine și mai precară atunci când adăpostesc în secret un băiat evreu al cărui tată a salvat odată viața tatălui adoptiv. Deci avem Aceasta acolo știu și că a o fost la dramă, școală dată, da. ne ține cu suspans, cu dramă. Este cu... și puțin de plâns, da, eu am plâns ne dau lacrimile, zici. Este primul film pe care l-am văzut să fi prezentat practic moartea. Moartea prezintă acțiunile, tot așa, o voce. Da. Ne vorbește moartea în film, ca să zic așa. Interesant. Da. Și mai avem pe listuță? Dragostea e o carte bonus din 2019. O fostă scriitoare în vârstă de 30 de ani se străduiește să reintroducă în forța de muncă după divorț, astfel încât să poată plăti cursurile școlare ale fiicei sale. Cu toate acestea, într-o încercare disperată de a-și găsi un loc de muncă, ia minte despre trecutul ei și începe să lucreze ca lucrătoare temporară în aceeași clădire cu prietenul ei din copilărie, un autor celebru și editor la o editură. Poți să ne spui așa ce lucrează ea în filmul ăsta? Este secret. Este secret. Dragilor, trebuie să alegeți unul dintre aceste filme pe toate, și să le vizionați, faceți așa un maraton, mai ales că sunt și filme care se pupă, să zic așa, cu ziua de astăzi. Hai să facem recapitularea titlurilor filmelor. Da, avem Poveste fără sfârșit, Mai mult decât ficțiune, Scriitorul din Chicago, Hoțul de cărți și Dragostea e o carte bonus. Iauzi. Ei bine, Betty, alături de mine aici la Bună după amiaza, ne-a făcut câteva recomandări de filme, așa cum astăzi este ziua citirii cărților și ziua internațională a luptei împotriva amânării sarcinilor. Dacă vreți să amânați totuși anumite sarcini și să vă uitați la un film sau să faceți un maraton al filmelor, iată și recomandările pe care ni le face Betty la cinematograful de la radio aici la Bună după amiază. Orion FM. Rămâi conectat la știri, muzică și bună dispoziție. 91,7 FM. Cea mai bună muzică. The Hit Radio.